Salutare prieteni, salutare tuturor și bine ați revenit pe canalul meu de YouTube. Astăzi la garaj o să avem de schimbat o bară de direcție la un Mercedes Atego și două bucși la bară de torsiune. Aici avem bara de direcție direct de la cutia de direcție. Nu știu cât se poate observa aici. Aici avem un joc. Se poate și auzi. Și bineînțeles, aici în partea de jos. Aici așa avem bucșile de la bara stabilizatoare. Avem aici un capac, va, trebuie să dăm capacul ăsta jos de un capac de plastic. Vedeți, avem aici foarte multă rugină, am să dau cu un pic de spray de rugină în cazul că nu pot să-l desfac, am să-l tai cu flexul. Și așa bara asta este stricată. Se putea schimba numai capătul ăsta, numai chiar pivotul ăsta de aici. Dar ne cumpărăm bara cu totul pentru că și aici în partea asta, cu timpul aici în față o să se strice dacă ăsta îl punem nou. Și aici în partea asta altă îl pun, lăsăm ăsta vechi, o să se gate și ăsta și oricum trebuie schimbată și bara. Și cel mai bine la direcție să punem o bară complet nouă, este cel mai indicat. Aici la șurubul ăsta avem ne trebuie o cheie de 36. Și aici în spate, nu știu dacă se poate observa, am să vă arăt aici în spate, adică în față, sub cutia de direcție. Nu mai știu sigur cât e, să cred că este de 30 sau 32. Am norocul, s-a desfăcut chiar ușor. Această presă care desfacem. Vedeți, băgăm aici, băgăm cât se poate de... Vedeți? Și urgent a venit jos. Acum am să dau... Am să împing de asta în spate, ca să ajung și la... Și aici la șurubul ăsta aici, la piulița aici. Aici, la piulița asta avem nevoie de o tubulare de 30. Sper să se desfacă și asta foarte ușor. Aici va trebui să o pun de interior pentru că nu mă lasă în altă parte. Am să strâng bine aici. A venit jos. Acum pentru a monta-o la fel cum a fost aceasta veche. Aici avem aici niște capace de plastic. Ori o măsurați cu o ruletă
Ori aici, vedeți, aveți filetul. Măsurați în partea aici de unei capul ăsta. Măsurați câte de astea de filet aveți. Și tot atâtea o să desfiletați și ăsta nou. Acum cu aproximație. După care puteți să-l probați, îl băgați un pic înăuntru, nu-l strângeți și puneți volanul să fie drept. Am să-l dau la numărul corespunzător de spire. Și la final, după ce am reglat bine și am pus-o la sus, am să strâng acest colier. Deci n-am să-l, ăsta pot să-l strâng, dar nu prea tare. La final am să-l strâng cu o cheie inelară. Dacă se învârte cumva, am să bag aici un imbus și am să îi țin în contră. Aici am numărat 12 spire. Am să-l bag aici la locul lui. Am să pun și piulița. Bineînțeles, n-am să-l strâng, am să virez volanul să văd dacă este drept. Nu știu cât se poate observa aici. Volanul este undeva la 98% drept. Deci acum în poziția asta pot să-l strâng. O să mai dau chiar o spiră. Am să vin cu acesta să-l strâng. Aici este 36. Bineînțeles, colegii mei a stricat. Verificați totdeauna să nu strângeți prea tare, să strângeți filetul. Va trebui să aici, asupra, va trebui să schimb capul ăsta de aici. Pentru că colegii în lucră că el tot aruncă jos de beton și aici partea asta de aici se strică. Bun, cum am să duc și cheia, am să le strâng astea de aici.
Nu știu aici. Aici capătul de bara de direcție am terminat. Și aici, și aici am strâns-o cât trebuie. Nu exagerați cu ea să stricați filetul. Acum, de fiecare dată când vine o mașină și avem de lucru ceva pe la ea, totdeauna pe față o și gresăm pentru a nu se strica pivotul dinăuntru și a merge direcția mai ușor. Este un lucru foarte bun dacă ați face și voi la fel. În cazul că nu este rupt, dacă este rupt, am să-l schimb. Vedeți ce neagră și urâtă asta de aici care iasă aici. Bun, ajunge pe partea asta. Acum am să trec la aceste două de pe dreapta, de pe dreapta, de aici, de pe partea stângă și de pe partea altă dreaptă de bucș. Nu este foarte greu de schimbat, acestea sunt bucșile. Am să vă arăt cum puteți proceda ușor și rapid. Pentru a schimba aici la bucșile astea, la bara stabilizatoare, avem nevoie să desfaceți aici astea două șuruburi cu cheie de 18. Acum ce va trebui să facem, numai să tragem bara în jos. Vedeți? Tragem bara în jos și scoatem aceste bucși. Vreau să vă mai arăt. Se vede aici destul de diferență. Uitați-vă aici astea ce grose ies. Și astea cum sunt mai vechi. Bineînțeles. Vedeți, mai bătute, mai slăbite. Vreau să vă mai arăt. Aici, în acest capac, acest suport, după cum observați, avem o teșitură, deși și aici pe ăsta, pe bucșa asta, tot așa. Și aici sus, înăuntru, avem la fel. Aveți grijă totdeauna când le prindeți, să le prindeți cu această teșitură, să o băgați drept aici pentru a nu ieși de la vibrații sau ăsta când se slăbește, dacă nu va ieși afară. Și o puneți exact pe mijlocul ei. Vedeți, în ceva de genul va trebui. Băgați bucșa aici, bineînțeles, va trebui să le băgați pe amândouă când începe să strângeți, că dacă băgați aici și strângeți în partea altă, nu vei mai putea băga bucșa. Le pune să fie pe mijloc și cu teșiturile la locul lor, vedeți? Așa. Luăm și astea. Bun.
Acum am să mut și pe partea alaltă, aici. Am să trag un pic de bară în jos, scot bucșa, o bag pe asta nouă. Mă fixez aici să fie pe locuașul ei. Vedeți, va trebui să o dau un pic mai sus și pe mijloc. Pun capacul, am să bag șruburile, le prind un pic cu mâna și le verificați tot, le verificați totdeauna când le strângeți să nu margă într-o parte. Așa am să pui și pe partea altă. Vedeți, ele când se va strânge, o să ieși aproape până la capătul lor. Cred că se poate observa. Între timp am mai dat și conducta asta, o parte din conducta, jumătate din conducta ce vine de la compresor spre supapa de refulare. Dacă se poate observa aici unde vine prinsă ea, este foarte ruginită și asta se poate rupe, se poate face o gaură în drum și în drum este mai complicat, mai urât de desfăcut. Astea, bineînțeles, au fost foarte ruginite și aici într-un capăt și în altul. Această mufă între ele. Am curățat-o bine și am dat-o cu un pic de vazelină. Și vedeți aici o mică mare diferență între asta nouă și această țeavă. Aici am să-mi fie mai ușor, am să-mi filetez acum aici, am să strâng asta aici, să-mi fie mai ușor la mașină. O să o vedeți și voi, vedeți, asta vine aici printr-un nit de asta, nu știu cum se spune acum, vedeți, așa, și se prinde aici. Am să-l filetez și am să-l strâng bine aici pentru a nu mai îmi da de lucru acolo la mașină, numai chiar ălalalt. Bineînțeles, conducta asta aici e cu cheie de 27. Bineînțeles, pentru a nu intra mizerie, cei de la, asta este originală de la Mercedes, a pus aici niște bandă pentru a nu intra mizerie pe conductă. Bineînțeles că o să o dau un pic mai greu jos. Aici, în partea de jos, vedeți, aici vine iar un știuț. Și nu știu că se poate observa aici, înăuntru. Aici așa vine această mufă care am pus-o eu la ea. Va fi mai ușor și să fiți sigur că puneți aici la supapa de refulare dreaptă. Eu zic să o puneți să prima dată. Să o prindeți aici, la supapa de refulare, după care în partea alaltă.
prindeți aici drept. Până să aveți grijă să înfiletați drept acest filet. Aici o să avem un suport de prindere. Vedeți? Așa, asta o să vină aici, la conductă. După care vine băgat ăsta aici. La prima dată am să prind conducta acolo, după care am să prind conducta aici, în partea asta. După care am să le strâng. Nu le strâng toate, numai le poziționez. Și am să le strâng și aici avem încă un suport. Vedeți ce gata aici, să puneți. Am băgat pe mijloc. Bineînțeles, am dat cu niște spray de rugină și aici pe el. Se vede un pic mai greu aici. Lumină. Ia, trebuie să țineți contra. Vedeți, nu le-am strâns de tot. Am să fixez acum aici am terminat de strâns și aici jos și aici suportul ăla de acolo și aici în partea asta. Acum, înainte, când va trebui să schimb și conducta asaltă din partea stângă, o schimbam acum, dar acum nu am la garaj. Am căutat prima dată să văd dacă o am, dar nu o am aici. Am să dau cu un pic de vopsaua de asta neagră pe ea la aici la îmbinătură și nu o să se mai ruginească fierul și suportul. Așa. Și aici la fel, aici la suport, pentru nu a rugini așa repede. Cam atât a fost pe ziua de astăzi la atelier. Dacă v-a plăcut videoclipul, nu uitați să vă abonați, să dați un like și dacă aveți ceva de zis, în rubrica comentarii puteți lăsa un comentariu. Vă mulțumesc și ne vedem data viitoare. Salutare!